fiu și al Domnului nostru Iisus Hristos și al Duhului Tău celui de viață lucrător, să fie ochii Tăi că întotdeauna cu mine stăie și urechile Tale să asculte glasul rugăciunilor, veselește-i pe ei în lucru mâinilor lor și în tot neamul lor, ca să mărturisească Ție, închinându-se și slăvind numele Tău cel mare și prea înalt și să Te laude furulea în toate zilele vieții lor, că pe Tine Te laudă toate poruncile cerești și a Ta este slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum vreau să ne întoarcem cu fața încolo. Ceartă-te pe tine, diavole, Domnul cel ce a venit în lume și s-a sălășluit între oameni ca să surpe tirania ta și pe oameni să-i izbăvească. Cel ce pe lemn puterile cele potrivnice a biruit, soarele întunecându-se și pământul declătinându-se, mormintele deschizându-se și trupurile sfinților scurându-se, care a zdrobit cu moartea pe moarte și a surpat pe cel ce avea stăpânirea morții, adică pe tine, diavole. Jură-te cu numele lui Dumnezeu care a dat pomul vieții și a lânduit herubim și sabie de foc și se întorcea, de-l străjuia, cu tremură-te și te depărtează. Căci te jur cu numele aceluia care a umblat ca pe uscat pe valurile mării și a certat viforul vânturilor, a cărui căutătură se ia ca adâncurile și gloază, lui topește munții, ca acela și acum îți poruncește prin noi. Teme-te, ieși, te depărtează de la zidirile acestea și să nu te întorci, nici să te ascunzi în ei, nici să-i întâmpini pe ei, nici să lucrezi împotriva lor nici noaptea, nici ziua, nici dimineața, nici la amiază. Și du-te în iadul tău până în ziua cea mare, grăbită judecății. Teme-te de Dumnezeu, cel ce șade pe herovim și caută spre adâncuri, de cel ce se cutremură îngerii, arhanghelii, scaunele, domniile, începătoriile, stăpânile, puterile, herovimii, cincuncuri, și serafimii, cei după 6 ani, de care se cutremură cerul, pământul, marea și toate câte sunt în ea. Ieși și te depărtează de la cei însemnați, noi aleși ostași ai lui Hristos, Dumnezeu nostru, că te jur cu numele acelui care umblă ca aripile vânturilor și face pe îngerii săi trupuri și pe slujile sale pară de foc. Ieși și te depărtează de la zidirile acestea cu toată puterea ta și cu toți slujitorii tăi.